Să fiu puțin răutăcios și absența lui Dică. Nu știu. Nu, că și Dică a făcut, știi, nu, Dică a făcut lucruri bune. Să știți că o să vorbim imediat și te apropo de Cordea. Eu zic că e continuitate, că e același antrenor. Apropo de Cordea. Eu am văzut o declarație a lui Cordea foarte interesantă. Cu familia, nu? Cu familia. Corect. Foarte interesantă declarația lui Cordea. Corect. Cum a zis Cordea? Corect. Suntem o familie. Eu și spune ne-am ceva. Ne-am simțit ultimile zile ca o familie. Nu, și mai spune ceva. Da. Pentru Dică, e limpede. Ai văzut ce zice la un moment dat? Domne, nici la 6-0 cu Dinamo eu nu am simțit echipa atât de motivată. Exact. Și aici bate spre Dică. Nu, clar. Deci, tu, Florine, n-ai observat o răceală Cordea Dică de-a lungul timpului? Dar am mai înțepat Cordea. Am mai spus recent, nu? Da, după un meci de Europa. Da, mai da. Ai remarcat și tu? Petre. Da. Nu? Petre, niciodată de când e la Steaua. Nu, l-a ciupit mereu și acum am văzut, m-am uitat foarte atent la declarația lui Cordea. Și aici? Nu, foarte atent. Acum ne-am simțit ca o familie. Nu știu ce a făcut mister, dar... Ne-a simțit, ne-a scos la o masă de-abia acum. Echipa asta n-am mai văzut-o niciodată. De când sunt eu la Steaua. De când sunt eu la Steaua atât de motivată. Adică, clar. Și aici... E euforic după meci. Nu, cred că e și puțin adevăr, Adriane, că nu ai spune. Este puțin adevăr, pentru că a fost plimbat și el pe alte posturi. Adică în loc să joace unde a jucat aseară pe extremă dreaptă acolo, din să plece cum pleacă și a fost cel mai periculos om al Stelei. Mai era adus în centru, mai plimbă și nu poate să-l plimbe pentru că este... Dar Florine, ai observat și tu asta? Cordea l-a ciupit pe Dică mereu? Nu știu dacă mereu, dar cel puțin de două ori am observat cu toții. Nu? Da.